Sfânt este Tatăl nostru Dumnezeu, Sfânt este Domnul nostru Iisus Hristos și Sfânt este rugat Duhului Sfânt în veci de veci. Amin. Doresc, dragă Biserica lui Dumnezeu, să nu ne fie greu și vă rog să vă ridicați în picioare, să citesc câteva versete din Psalmul 100 și cei ce aveți scripturile la dumneavoastră, vă rog să deschideți la pagina 611, Psalmul 100. Strigați de bucurie către Domnul, toți locuitorii pământului. Slujiți Domnului cu bucurie, veniți cu veselie înaintea Lui. Să știți că Domnul este Dumnezeu, El ne-a făcut, a Lui suntem. Noi suntem poporul Lui și turma pășunii Lui. Intrați cu laude pe porțile Lui, intrați cu cântări în curțile Lui, lăudați-L și binecuvântați-I numele. Căci Domnul este bun, bunătatea Lui ține în veci și credincioșia Lui din ian în ian. Amin. Vă rog să ocupați locul în prezența Lui Dumnezeu. În seara aceasta, dragă biserică, suntem în casa de rugăciune și mulțumim Lui Dumnezeu pentru că El, amin, Dumnezeu, a pregătit această zi. Vă bucurați, dragă biserică, căci în seara aceasta suntem în casa de rugăciune. Aleluia! Vreau să vă spun un lucru, poate alte țări, ca și China, ca și Japonia, țări comuniste, nu pot să se întâlnească la rugăciune, nu pot să se întâlnească la biserică. Și poate ei, din câte am auzit, se întâlnesc în case și, dragă biserică, nu au această posibilitate să se întâlnească cum ne întâlnim noi. Și în această zi aș dori ca Dumnezeu să ne ajute să-i mulțumim lui Dumnezeu. Doresc, dragă biserică, în această seară să fiu cât de scurs și să ating câteva puncte pentru ca noi să fim treji și să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru că El ne-a binecuvântat. Slăvit să fie Domnul! Ne-a binecuvântat Dumnezeu, dragă biserică! Amin! Că Dumnezeu ne-a binecuvântat și în seara aceasta doresc să fim într-un duh de rugăciune, într-un duh de mulțumire față de Dumnezeu pentru că El ne-a binecuvântat. Doresc, dragă biserică, în această zi să vorbesc câteva cuvinte despre fiți recunoscători față de cine? Față de Dumnezeu. Față de Dumnezeu pentru că El a binecuvântat. Și doresc, dragă biserică, în primul rând, să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Trebuie să fim recunoscători față de Dumnezeu. Dragă biserică, trebuie să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru că El ne-a dat posibilitatea în seara aceasta să fim în locul acesta. Dumnezeu ne-a dat posibilitatea în această dimineață să ne trezim, așa-i? Dumnezeu ne-a dat această posibilitate în această dimineață să vedem lumina. Poate alții n-au văzut lumina, dar noi în această dimineață am văzut lumina. Este un har din partea lui Dumnezeu. Amin. În seara aceasta dorim să fim recunoscători pentru bunătatea lui Dumnezeu, pentru că El ne-a dat hrană. Amin. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru hrană care ți-o dă. Amin. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru pâinea care ți-o dă. Amin. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru pâinile acestea care poate muncesc pentru pâinea aceea. Dragă biserică, în această seară doresc să fim recunoscători față de Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Și a revărsat Dumnezeu bunătatea sa în seara aceasta peste noi. Amin. Și dorim să-i mulțumim. Dragă biserică, dacă deschidem Psalmul 136, vedem iar un cuvânt deosebit care îi spune Scriptura. Psalmul 131 cu versetul 1. Doamne, eu n-am o inimă îngânfată, nici priviri trufașe, nu mă îndelnicesc cu lucruri prea mari și prea înalte pentru mine. Dragă biserică, în această seară doresc să fim recunoscători față de Dumnezeu, fie că avem puțin, fie că avem mai mult, tot trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu. Amin. Și pentru puțin și pentru bine, noi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu. Aleluia. Pentru că El poate ne-a dat unora mai mult, unora poate mai puțin, dar tot ne-a dat. Și dorim în seara aceasta să fim recunoscători față de Dumnezeu, pentru că El ne-a binecuvântat. Slăvit să fie Domnul! Dacă deschidem, mai dăm o fină în față, la Psalmul 136 spune cuvântul lui Dumnezeu cu versetul 1 așa, lăudați pe Domnul, căci este bun, căci în viață ține îndurarea Lui, slăvit să fie Domnul! Dar în seara aceasta să lăudăm pe Domnul, căci este bun! Este bun, frații mei! Este bun, surorile mele!
Avem un Dumnezeu bun, așa e? Avem un Dumnezeu care ne-a dat și nu ne lipsește nimic. Aleluia! De ce? Pentru că suntem copiii Lui. Și dacă noi îi cerem ceva de la Dumnezeu, El ne dă. Dar dacă este după voia Lui, slăvit să fie Domnul. Doresc în primul rând să fim recunoscători Lui Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Să fim recunoscători pentru viața noastră, că și ne-a dat o viață. Ne-a dat o viață și în această zi ne-a dat o zi la viața noastră ca să fim recunoscători Lui, să-i mulțumim Lui. Pentru că tot ceea ce vine din mâna Lui este un slăvit să fie Domnul. Doresc, dragă biserică, să deschidem în 1 Ioan, capitolul 1, cu versetul 9. Cuvântul lui Dumnezeu spune astfel în versetul acesta, un cuvânt minunat, 1 Ioan, capitolul 1, cu versetul 9. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățe de orice nelegiuire. Aleluia! Aleluia! Doresc în al doilea lucru să-i mulțumim lui Dumnezeu și să fim recunoscători pentru că El ne-a dat iertare. Aleluia! Adu-ți aminte, dragul meu, poate cu ani de zile în urmă, atunci când te-ai rugat înaintea lui Dumnezeu și ai spus, Doamne, vreau în ziua aceasta să mă mărturisesc înainte.